Domnule rector, eu în urmă 4 ani pentru Universitatea Tehnică Gheorghe Asachi, Universitate Tehnică astăzi în topul celor mai bune din țară, în același timp cu o infrastructură foarte modernă. Anul viitor se va încheia și proiectul de reabilitare a campusului. Cum priviți dumneavoastră așa după 4 ani și ce înseamnă acest lucru pentru comunitatea academică politehnistă? Acum, cu toate că a fost o perioadă de criză în acești 4 ani, eu consider că actuala conducere a Universității Tehnice Gheorghe Asachi din Iași și întreaga comunitate academică a universității s-a descurcat foarte bine și are niște rezultate frumoase. În primul rând, universitatea noastră s-a clasat în primele 12 universități din țară. Dacă analizăm exact, este chiar pe locul 6. Este una dintre cele mai prestigioase universități în care se pregătesc specialiști în domeniul tehnic. Apoi, dacă avem în vedere și ierarhizarea programelor de studii, universitatea este o universitate omogenă, are 14 programe de studii, 11 au fost în categoria A clasificate și 3 în categoria B. Deci mai jos de B în Universitatea Tehnică nu există. Dacă o luăm pe linia proiectelor structurale, în universitate în această perioadă au fost contractate peste 40 de proiecte structurale, cu o valoare în cei 2-3 ani în care derulează aceste proiecte, cu o valoare de peste 50 de milioane de euro. Cel mai important proiect, ca valoare, este proiectul din campus, care are 14 milioane de euro. El se va finaliza la anul. În hall puteți să găsiți și o expoziție cu lucrările care au fost făcute, realizate până în prezent. Foarte importante au fost pentru noi dintre proiectele structurale acestea care vizează studenții, generația tânără, proiectele doctorale și postdoc, care sunt de valoare foarte mare și în care au fost incluși peste 500 de doctoranzi. Baza materială a universității este o bază materială modernă la ora actuală, deci clădirile sunt renovate, laboratoare frumoase, care s-au modernizat datorită corpului didactic foarte valoros, care au avut contracte de cercetare științifică și au vizat punerea la punct a bazei de cercetare în universitate. Deci este o universitate, aș zice, modernă, o universitate a viitorului, care este căutată și de studenți și ne descurcăm foarte bine, deci are relații internaționale cu foarte multe universități din lume, deci este deschisă, programe europene foarte multe, practic demonstrează că are cadre didactice și studenți foarte valoroși. Făcând o mică legătură, se apropie alegerea pentru un nou mandat. Cum priviți dumneavoastră, ce vă propuneți în viitor, în următorii ani, ca nivel de creștere a universității, de servicii oferite de ce în ce mai la standarde ridicate pentru studenți, dezvoltarea doctoranților în continuare? Deci, în viitor, mi-aș propune ca echipa care va fi la conducerea Universității Tehnice să mențină sau chiar să ridice mai sus Universitatea Tehnică în ceea ce privește performanța. Mi-aș dori ca în viitor să dezvoltăm proiectele care ne-au mai rămas. Deci ca persoană, viitor potențial candidat, mi-aș dori ca să continui cu echipa care
va fi alături de mine să continui proiectele. Sunt foarte multe proiecte de realizat, fiindcă multe nu s-au terminat, deci sunt proiecte înscrise și trebuiesc finalizate și de ce nu să propunem și alte proiecte noi, fiindcă abia acum, după o experiență de 4 ani, avem o viziune clară ce putem să facem în universitate. În primul rând mi-aș dori ca personalul didactic și nedidactic să aibă salarii cât mai bune, deci ca să aibă o viață decentă. Mi-aș dori ca studenții noștri să fie cât mai mulți cu burse, să aibă condiții de viață foarte convenabile și lucrul acesta se și realizează prin campusul care s-a realizat acum, s-a modernizat. Mi-aș dori să dezvoltăm baza sportivă pe care pentru studenți, pentru petrecerea timpului liber, fiindcă s-au făcut multe, vedeți că sunt terenuri de sport finalizate, dar mai este mult de făcut. V-aș spune că bazinul de not, care nu este în apropierea noastră și care nu va fi numai un bazin de not al Universității Tehnice, va fi un bazin al întregii comunități, al orașului. Deci sunt multe de realizat, o să le propunem în planul managerial și sperăm să avem succes.